Anxietate sau burnout, tulburări de somn sau depresie, deficit de atenție sau ADHD, tulburări de memorie sau Alzheimer. În creierul tău, ce se ascunde de fapt? Programează-te acum să afli pe institutulbrainmap.ro. Suplimentele alimentare nu vindecă și nu pot înlocui tratamentele prescrise de medic. Acest program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia.